Salut! Bine ați venit! Azi vom arăta cum putem conecta controllerul la PS4. Este foarte simplu. Aprindem PS4. Așteptăm să aprindă. Apoi o să avem nevoie de un cablu USB, nu doar pentru încărcare, pentru și transfer de date. Ok. Imediat. Vedeți, acum ne spune să apăsăm butonul pentru PS de la controller. Trebuie să conectăm cablul. Scuzați un pic. A conectat cablul, da? Și apăsăm butonul de PS. Stați că nu focalizează. Și gata. Ea funcționează.